Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vorbim despre lucruri mai serioase, mult mai serioase. S21 Plus serioase, varianta Phantom Black, mai negru decât noaptea, mai negru decât negru, mai Samsung decât Samsungul pe care îl aștept de foarte multă vreme. Și am să vă spun și vouă de ce este Samsungul pe care îl aștept de foarte multă vreme. Nu înainte să împing așa un pic cu furculița faptul că și ei au acum o cutie mai mică, mai compactă și mai subțire. De ce? Pentru că după ce au făcut mișto de Apple, că au renunțat la încărcător, v-ați prins voi. Înainte de a trece la treabă, aș vrea să vorbesc puțin despre seria S21 în raport cu seria S20. Dacă mi-aduc eu bine aminte, când am făcut review la S20, am spus că este un flagship decent. Acum, dacă stau să mă gândesc, mi se pare o afirmație destul de ciudată, pentru că totuși vorbim de Samsung. Anul acesta, seria S21 este ceva mai ieftină decât seria S20 a anului trecut, însă probabil noi aici în România nu o să ne bucurăm de această diferență de preț. De ce? Pentru că TVA, taxe de import și așa mai departe. Doar ideea că este mai ieftin decât anul trecut și introduce câteva lucruri noi și un design mai rafinat, practic este telefonul pe care chiar îl așteptam de foarte mult de la Samsung. Înainte, când puneai mâna pe un telefon de la ei, ziceai, bă, e Samsung, se simte ca un Samsung, are aderența de Samsung și așa mai departe. Era foarte ușor de distins un telefon Samsung față de celelalte, chiar dacă liniile de design erau împărtășite între foarte mulți producători. Anul acesta, Samsung mi se pare că a luat o decizie bună, o decizie în sus, în ideea în care telefonul se simte ca un Samsung, dar se simte ca un Samsung actualizat, se simte ca un Samsung care a făcut următorul pas moral în design, în felul în care se simte telefonul în mână, în experiența pe care ți-o oferă și, bineînțeles, au venit și cu actualizarea softului, pentru că acum avem One UI 3.0, au schimbat câteva elemente estetice ale sistemului de operare, dar telefonul în sine se simte mai complet decât seria S20. Acestea fiind spuse, hai să vorbim despre telefonul în sine și să-i desfacem cutia. 8 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern și avem și conectivitate 5G. Imediat cum deschidem cutia, avem aici un plic ce are atașată cheița pentru sertar și ceva papetărie, dacă nu mă înșel. Să vedem, da, exact, papetărie. Telefonul în sine, care stă frumos la locul lui, îl voi da deoparte momentan. O cutiuță, iar în această cutiuță avem doar cablul de date Type-C, Type-C. Atât. Asta e tot ceea ce primești, nu stickere, nu huse, nu folii, un warranty card sau o carte de garanție, iar aici ar trebui să fie un ghid de pornire rapidă. Iar acum hai să vorbim și despre telefonul în sine. La începutul videoclipului am spus că în momentul lansării este ceva mai ieftin decât seria anului trecut. Dar înainte de a vorbi despre aceste aspecte, aș vrea să vorbim puțin despre design, care este puțin mai modificat și din punctul meu de vedere puțin mai rafinat. În primul și în primul rând avem Gorilla Glass Victus și pe față și pe spate, însă finisajul este ceva mai diferit. Este satinat, este mat, este mult mai rezistent împotriva amprentelor. Așadar, te poți bucura de frumusețea device-ului fără să ai nevoie neapărat de o carcasă. Dar mare atenție să nu scapi pe jos pentru că în continuare este sticlă. Rama este făcută din aluminiu, este lucioasă și da, aceasta este un magnet de amprente și este destul de alunecoasă. Însă, ceea ce vreau eu să punctez aici este mai degrabă modulul acesta de camere, care este total diferit față de ceea ce am mai văzut eu până acum. De ce? Pentru că rama în dreptul acestuia este mai groasă și îți dă senzația că face parte din întregul corp al telefonului. Camerele
au o altă estetică, sunt aliniate, sunt 3 la număr și îmi place foarte mult că nu strigă, băi, sunt 70 de camere aici. Pur și simplu sunt 3 camere, sunt 3 găuri acolo puse, toate 3 arată la fel și îți dă efectul acesta estetic de uniformitate. Și îmi place mai mult decât modelul anului trecut, care avea acel dreptunghi pe care îl găseam pe aproape orice telefon mobil al anului 2020. Iar acum hai să vorbim și despre acele sacrificii pe care Samsung le-a făcut probabil în favoarea prețului. Ecranul nu mai este 2K, este Full HD, este în continuare un panou dinamic AMOLED, este foarte luminos și suportă o rată de împrospătare de până la 120 de Hz. Dar, spre o deosebire de modelul anului trecut în care puteam să selectez 2K 60 de Hz, Full HD 120 de Hz, ecranul acesta are un mod adaptiv. Practic își modifică rata de împrospătare în funcție de conținutul pe care tu îl vizualizezi. Să spunem că te uiți la o poză. În momentul acela nu ai nevoie să afișezi o imagine statică la 120 de Hz. Poți să o afișezi până la 48 de Hz. Aceasta este rata minimă la care acest ecran poate să coboare. În orice caz, experiența de utilizare este foarte fluidă și estetic este foarte plăcută. Așadar, când te vei întoarce la un panou de 60 de Hz, vei avea senzația aia că te uiți la un ecran vechi, antic și de demult. În orice caz, nu se întâmplă asta doar cu Samsung, ci cu absolut orice ecran ce trece de 60 de Hz. În fond și la urma urmei, sunt foarte mulțumit de ecran, îmi place, are culori foarte bune, acuratețe foarte bună, elementele sunt foarte bine definite, nu am text pufos, iconițe pufoase și genul acesta de probleme pe care le vedem la ecrane cu densități foarte mici. Așadar, chiar dacă au renunțat la rezoluția 2K, Full HD mi se pare suficient, mai ales pentru genul acesta de ecran. Mai departe, hai să vorbim și de schimbările hardware. Pe lângă procesorul în sine, flash-ul a primit și el o actualizare. Flash-ul însemnând spațiul fizic de stocare. De la UFS 3.0 la S20 Plus, avem acum UFS 3.1 pe S21 Plus. Schimbarea nu este extraordinar de mare, iar tu ca și utilizator nu vei putea să simți diferența de la un dispozitiv la celălalt. În schimb, atunci când vei trage fotografii, mai bine spus rafale de fotografie sau vei încerca să faci filmulețe 8K, memoria este ceva mai rapidă, iar informația se va scrie ceva mai repede. În schimb, în utilizarea de zi cu zi, rapiditatea cu care se deschid aplicațiile și multitasking-ul, ei bine, performanța este similară și nu vei putea să faci diferența de la un dispozitiv la celălalt în cazul în care nu le ai unul lângă celălalt. Mai departe, hai să vorbim despre senzorul de amprentă. Pentru că acum ceva vreme Samsung a introdus ideea de senzor cu ultrasunet, sau mai bine spus senzor ultrasonic. Primele variante nu erau la fel de rapide, nu erau la fel de precise, dar pe S21 Plus Samsung a introdus un senzor mult mai mare, cu o suprafață de contact mult mai mare și care răspunde mult mai bine la comenzi. Iar experiența de deblocare este asemănătoare cu un senzor capacitiv obișnuit, sau mai bine spus, cu un senzor de amprentă foarte bun din anii trecuți. Mai departe, hai să vorbim și despre componenta audio. Ca și modelul de anul trecut, Samsung S21 Plus vine cu un aranjament stereo. Un difuzor la baza telefonului, iar casca pentru apeluri dublează la rândul ei ca și difuzor secundar. Și uite așa, avem acest semnal stereo. Din punct de vedere hardware, nu au fost aduse foarte mari modificări, dar calitatea sunetului a fost puțin modificată. Samsung a mai îmbunătățit calitatea sunetului, iar acum basul este mai rotund, îi se simte mai mult prezența, iar per total sunetul care este produs de acest telefon este tare, este amplificat și nu este distorsionat la volum maximum. Bineînțeles, acest lucru depinde și de felul de conținut pe care asculți, pentru că dacă vei asculta heavy metal sau techno ultra hardcore, difuzoarele nu vor putea să reproducă acele frecvențe. Ce nu îmi place este absența mufei jack. Da, în continuare ăsta este trendul, dar pentru că am observat în ultima vreme foarte multe căști pe piață Bluetooth ce au o calitate bună și o autonomie decentă, încep să nu mai fiu atât de ofensat, să spun, de absența mufei jack.
Să nu uităm să vorbim și despre autonomie. S21 Plus acum are o baterie de 4800 de mAh, în schimb se încarcă la fel de repede ca și modelul anului trecut. 22 de W pe cablu și 15 W wireless. De asemenea, suportă și reverse wireless charging la 4,5 W. Asta înseamnă că îți poți încărca buds-urile sau orice alt dispozitiv pe spatele telefonului. Nice! Acum că am vorbit despre aceste modificări și schimbări, hai să vorbim și despre experiența de utilizare, pentru că Samsung a promis că modelele Exynos vor avea aceeași performanță ca și modelele Snapdragon care se găsesc în America. În orice caz, modelul meu de aici este cu un Exynos 2100 pe 5 nanometri, 8 GB RAM și 128 de GB spațiu de stocare intern. În ceea ce privește performanța, e bine, se mișcă fără cusur. Nu am avut absolut nicio problemă, iar cuplat cu acel ecran de 120 de Hz, ai impresia că telefonul zboară. Practic, nici măcar tu nu poți să ții pasul cu cât de repede se mișcă. Evident, exagerez, dar procesorul își face treaba foarte bine. Așadar, din punct de vedere al gamingului, al multitaskingului sau, de ce nu, chiar și în cazul în care vrei să folosești Samsung DeX și să-l conectezi, eu știu, la un monitor portabil sau la un televizor, mai pui o tastatură și un mouse Bluetooth și uite așa ai un fel de mini-mediu desktop în care ai aplicații deschise în ferestre și bineînțeles poți să faci management de fișiere mult mai ușor. Iar chestia asta mi-a plăcut mereu la Samsung și poate nu știu, habar n-am câți utilizatori de DeX sunt printre voi, dar câteodată îl folosesc. Câteodată îl folosesc din comoditate și este binevenit, este mai mult decât binevenit atunci când ai nevoie de productivitate pe fugă, să spunem așa. Cam asta ar fi de spus despre performanța telefonului, este în pas cu restul competiției și în anumite locuri poate un pic peste. Și uite că acum am ajuns la ceea ce îmi place mie foarte mult, fotografia cu telefonul mobil. Fotografia în general, dar fotografia cu telefonul mobil mă fascinează pentru că explozia aceasta a tehnologiei din ultima vreme mă face să cred că, dincolo de aparențe, telefoanele sunt mai mult decât lasă la prima impresie. De ce? Pentru că din punct de vedere hardware, camerele lui S21 Plus nu s-au schimbat față de S20 Plus, dar softul a fost actualizat, a fost îmbunătățit și uite că acum flagship-ul lui Samsung face poze care ai putea spune că dau târcoale lui Apple în anumite situații. Dar asta rămâne de văzut. Hai să vorbim puțin despre camere, despre aranjamentul lor și despre cum s-a descurcat la prima vedere. 12 megapixeli f1.8 senzorul principal și suportă și stabilizare optică. 64 de megapixeli f2.0, o lentilă telefoto cu 1,1x zoom optic și 3x zoom hibrid. În final avem și cea de-a treia cameră de 12 megapixeli f2.2, ce are o lentilă ultra-wide și suportă Super Steady video. În minus avem acea cameră TOF de 0,3 megapixeli f1.0 care se afla pe modelul anului trecut. Software-ul a fost actualizat, iar acum se descurcă ceva mai bine, chiar dacă hardware-ul este la fel. Îmi place faptul că focusul este făcut foarte rapid, îmi place faptul că am controale manuale și îmi place faptul că telefonul reușește să captureze cadre apropiate de realitate. Balansul de alb este autoselectat corect, nivelul de detalii este foarte mare, iar per total fotografia este estetică din punct de vedere al unei fotografii trase cu un telefon mobil. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip, iar Samsung chiar a reușit să mă impresioneze anul acesta. În continuare îmi mențin părerea că acesta este modelul pe care îl așteptam anul trecut. Dar, hei, nu sunt Samsung și nici un gigant producător de telefoane mobile. Cu toate acestea, nu este un salt măreț. Este mai degrabă un pas, un upgrade incremental față de seria S20, dar este un upgrade spre bine. Samsung se îndreaptă într-o direcție bună, momentan. Cel puțin asta mi-a lăsat impresia. Nu pot să spun că sunt de acord cu lipsa încărcătorului, lipsa unui dongle, lipsa unei perechi de căști, unei huse, unei folii de protecție și așa mai departe. Totuși este un preț premium, iar pachetul retail este destul de minimalist.
În schimb, în ceea ce privește telefonul în sine, mi se pare mult mai bine finisat din punct de vedere hardware, din punct de vedere software, inclusiv din punct de vedere fizic al construcției telefonului. Mi se pare mai bun decât anul trecut. Poate unii vor simți lipsa acelui ecran 2K, însă aș prefera un Full HD foarte bun, un Full HD bun, decât un 2K ce mi-afișează elementele într-un mod discutabil, să-i spunem așa. Nu că seria 20 ar fi avut un ecran prost, însă personal îmi place mai mult acest Full HD decât 2K-ul de anul trecut. Cam asta ar fi tot despre Samsung Galaxy S21. Per total, este un flagship care își merită acest nume, este un flagship demn de numele Samsung și îmi place. Și dacă vreți să vă cumpărați unul dintre flagship-urile anului acestuia, e bine, nu aveți de ales pentru că S21, sau mai bine spus Samsung-ul, s-au grăbit, au fost primii care au vrut să rupă gura târgului. Cu toate acestea, rămâne de văzut cum se descurcă la capitolul foto, pentru că aici în studio nu am cum să-mi dau seama. Așadar, va trebui să merg afară în sălbăticie și să îl testez, să văd cum se descurcă în diferite situații apropiate de un mediu real, sau mai bine spus, apropiate de un scenariu real. Dar, din ceea ce ați văzut până acum și din ceea ce am experimentat și eu până acum, pare promițător și pare genul acela de telefon care nu face compromis la absolut niciun capitol. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Dincolo de pachetul retail, ce părere aveți de telefonul în sine, de S21 Plus?